Hei, v-am promis și exerciții pentru gluteus maximum, acest mușchi foarte important al corpului, având în vedere că este cea mai mare categorie de mușchi, deci ar cam trebui să fie super puternic. Așa că haideți la treabă! Primul exercițiu, hidrantul, cred că știe toată lumea. Mâinile trebuie să fie, palmele trebuie să fie sub umeri. Și pe inspirație, da? Inspirăm, expirăm. Inspirăm, expirăm. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm piciorul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm. 1, 2, 3, 4. Nu uităm să inspirăm, inspirăm. 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm piciorul. 3 serii am zis, da? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ultima serie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai, 1, 2, 3, 4, piciorul spre tavan. 8, 9, 10. Ne oprim, relaxăm, child pose, inspirăm, expirăm. Ne ținem acolo puțin, inspirăm, expirăm. Ok. Și acum pentru partea laterală a feței, facem mâini, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm piciorul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schimbăm. 1, 2, 3. Hai. 4, 5, 6. Trage tare. 7, 8, 9, 10. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Super! Relaxăm. Ne lăsăm în spate. Cu fundul pe picioare și întindem brațele foarte mult, da? Inspirăm și expirăm, ne calmăm ritmul inimii. Să vedeți și voi ce fac eu, nu prea vedeți, cred.
Ok, sper că v-au plăcut exercițiile și mai mult decât atât sper că v-au fost utile. Din nou, pentru comentarii, dacă aveți ceva de zis, vă rog, dați-le drumul pe Facebook sau pe YouTube. Vă rog să mă urmăriți pe YouTube, pe canalul Pina Colada. Sunt postate niște exerciții super faine acolo și oricum o să mai și postez. O duminică super faină să aveți! Ciao!